Bueno, Francisco de Miranda es un venezolano con una vida extraordinaria. Începem prin a spune că Francisco de Miranda este un venezuelan cu o viață extraordinară. Él sale de Venezuela cuando estaba a punto de cumplir 21 años y llega a España a realizar estudios en la Academia Militar. El pleacă din Venezuela când aproape împlinea 21 de ani și se îndreaptă spre Spania pentru a își continua studiile în Academia Militară. Este joven venezolano en ese entonces había sido formado en la Universidad de Caracas, especializado en artes y en lenguas. Acest tânăr venezuelan a studiat facultatea în Venezuela, în Caracas, acolo unde a studiat arta și literatura y lenguas. și limbi străine. Con el dominio de la lengua francesa, inglesa e italiana sale de Venezuela y además las lenguas muertas latín y griego. El deja pleacă din Venezuela având cunoștințe limbii engleze, franceze, italiene și de asemenea și limbile moarte, latina și greaca le stăpânea foarte bine. Y continúa su formación en España e ingresa en el ejército y participa de la vida militar de la época. Și a continuat studiile în Spania, acolo unde de asemenea se alătură și armatei și începe exercițiul militar. Estuvo en los ejércitos españoles en Melilla, en el norte de África. A făcut parte din armata Spaniei la luptele din Melilla, în nordul Africii. Pero posteriormente es enviado a Cuba. Iar ulterior este trimis în Cuba. Y es en Cuba en donde los ejércitos españoles se preparaban y se entrenaban para ser parte de la guerra de la independencia de los Estados Unidos. Acolo unde trupele spaniole se pregăteau în Cuba pentru războiul de independență din America de Nord. En el año 1782, prin anul 1782, junto a su jefe, Juan Manuel Cajigal, împreună cu șeful său, comandantul său, tiene una importante participación en la batalla de Pensacola. Are o importanță deosebită în lupta din Pensacola. Pensacola es en el estado de la Florida. În statul Florida din America. Y allí lograron sacar los ejércitos británicos, ingleses de la zona. Și acolo au reușit o mare victorie înlăturând armata britanică din acea zonă. Y esa batalla jugó un papel importante en ese proceso independentista estadounidense. Lupta aceasta a fost una foarte importantă în procesul de independență al Americii de Nord. Luego, al regresar a Cuba, participa también en otras actividades en el Caribe, de tipo militar. Reîntors în Cuba, va participa în diverse operațiuni militare în acea zonă. Y también en la liberación, intercambio de soldados prisioneros. Și de asemenea va participa în schimburi de prizonieri. Lo culmina con éxito en Jamaica. Cum este cazul în Jamaica. Pero lamentablemente Miranda, que había sido en España también perseguido por la Inquisición, însă, trecutul îl urmează, căci în Spania era urmărit de Inchiziție. En aquella época lo llamaban Santa Inquisición, pero de santa no tenía nada. Pe vremuri era numită Sfânta Inchiziție, dar de sfânt nu avea nimic acea instituție. Nuevamente es atacado por sus enemigos y tratan de vincularlo a hechos de contrabando. Avea dușmani foarte puternici și acești dușmani încearcă să îl alăture unor lucruri, unor fapte, delicte de contrabandă. Y España ordena su detención. Astfel că Spania emite un ordin de arestare pe numele său. Su jefe lo ayuda más bien a que se vaya de Cuba y se dirige a los Estados Unidos. El aflându-se la acel moment în continuare în Cuba, șeful său, căruia îi ajunge acel ordin de arestare, îl ajută însă să părăsească Cuba și să fugă. Y en ese momento escribe una carta en la cual pide autorización al gobierno de España con una licencia para separarse por un tiempo del ejército y hacer un viaje que tenía pensado desde muy joven por toda Europa. Și profită de acea ocazie, odată cu fuga sa, să redacteze o scrisoare către coroana spaniolă în care să ceară o permisie de la armată pentru a putea efectua o călătorie prin toată Europa, călătorie pe care de altfel o plănuia cu ani în urmă, de-a lungul tinereții sale. En aquella época eso era llamado un gran tour. Pe acea vreme se numea un tour, un ghid prin Y toată ese lumea. tour era buscado como una forma de adquirir conocimientos. Și aceasta era o formă prin care persoanele puteau să dobândească mai multe cunoștințe.
Por supuesto que eran las élites quienes podían aprender de esa manera, viajando. Desigur că acesta era cazul elitei intelectuale pentru care putea să facă acest lucru. Muchas familias ricas europeas tenían esa costumbre de enviar a sus hijos a Alemania, a Francia, a Italia, a adquirir cultura y adquirir conocimiento. De altfel, acesta era un obicei al familiilor bogate din Europa, care își trimiteau copiii în studii în Germania, Franța, Italia, în centre universitare importante. Miranda no era precisamente un hombre muy adinerado, a pesar de que su familia tenía una posición económica muy sólida. Deși familia lui Miranda avea o poziție socială și economică destul de importantă, totuși Miranda nu era un om foarte bogat. Y sin duda emprender esa aventura tenía una gran incertidumbre en poder culminarla al contar con recursos escasos. Și desigur, având în vedere această situație economică, desigur, el a pornit călătoria fără a avea certitudinea că o va și termina în termeni buni. Y todavía nos preguntamos en esta época cómo pudo Miranda haber hecho ese gran viaje. Și chiar și în acest moment încă ne întrebăm cum a putut fi capabil Miranda să efectueze această călătorie. Que recorrió los Estados Unidos durante 18 meses. Pentru că timp de 18 luni a traversat America de Nord. Se estableció luego en Inglaterra y después viajó durante 4 años de entre 1785 al inicio del verano hasta 1789. Și apoi a plecat în Anglia, unde s-a stabilit cu reședința oficială, însă ulterior de acolo a tot efectuat diverse călătorii prin toată Europa, din vara anului 1785 și până în anul 1789. En los Estados Unidos logró reunirse en diversas oportunidades con George Washington, con Benjamin Franklin, particularmente en la ciudad de Filadelfia. În perioada în care a stat în America s-a avut oportunitatea să se întâlnească cu George Washington și Thomas Jefferson în Philadelphia. En la ciudad de Nueva York estuvo con Alexander Hamilton. În New York s-a întâlnit cu Alexander Hamilton. Estuvo con Knox. Cu Knox de asemenea. Conoció a Thomas Paine, que era británico, pero que estaba en esos años en los Estados Unidos. L-a cunoscut și pe Thomas Paine, un britanic care însă la acel moment se afla în Statele Unite. Y un militar francés, Lafayette, que también había estado en ese tiempo en los Estados Unidos. Și tot la acea vreme îl cunoaște pe Lafayette, francezul care de asemenea se afla în Statele Unite ale Americii. Estudió a fondo lo que fue la gesta independentista de América del Norte, tanto en lo político como en lo militar. A studiat foarte interesat, fiind de procesul de independență din America de Nord, atât din punct de vedere politic cât și militar. Estuvo en West Point. S-a aflat și la West Point, la escuela militar más importante estadounidense. Care este școala militară en cea la mai ciudad importantă de din Boston. America de Nord. De asemenea, se aflat și la Boston. Y en general se reunió con las personalidades de mayor peso de la independencia estadounidense. Și, în general, putem spune că s-a întâlnit cu spuma politicii din America de Nord. Luego, se establece en Londres y organiza ese gran viaje por toda Europa, el cual fue extraordinario. Y a mí la impresión que me da es que justamente como había venido adquiriendo esas experiencias, todo el mundo estaba interesado en hablar con él. Uno no prendía la televisión para ver qué pasó en los Estados Unidos en los años anteriores. Si venía un testigo de primera mano y te contaba desde su perspectiva la historia, despertaba el interés de muchos. Și ulterior, după această călătorie în Statele Unite ale Americii, a mers la Londra, acolo unde s-a stabilit, și de acolo a pornit acea călătorie în toată Europa, o călătorie de lungă durată în care a vizitat diverse orașe europene, s-a întâlnit cu diversi oameni și de altfel putem spune că persoanele din Europa, spuma societății din acele orașe europene, erau tare interesate să se întâlnească cu el pentru că fac o referire, pe atunci nu era televizor ca să poți să deschizi și să spui că ce se întâmpla în America la acea vreme, ci vorbeai cu astfel de martori, cum era cazul lui Miranda, care se întâlnea cu acei oameni din Europa și schimbau păreri. Un diplomático estadounidense llamado William Smith y él se van juntos, tendrían como 30, más o menos la misma edad ambos. El pleacă cu William Smith, un britanic, în această călătorie, ei având cam aceeași vârstă, 30 de ani, 30 y el primer lugar que visitan es precisamente en Prusia, en Potsdam,
se reúnen con Guillermo el Grande, el general prusiano de mayor reconocimiento en esa época. Și prima oprire o face în Prusia, acolo unde se întâlnește cu împăratul Wilhelm cel Mare. Y participaron, estuvieron presentes en la última parada militar que se organizó en Potsdam. Și acolo este prezent și poate să fie martor La unei última parade en militare. vida que hizo el general prusiano. A putut fi prezent în fața unui exercițiu al armatei prusace. Y de allí él siguió viajando hacia el imperio austrohúngaro y su amigo partió a París. De acolo, din Prusia, au călătorit spre Imperiul Austro-Ungar, iar prietenul său s-a despărțit de el, care s-a dus la Paris. Y en Hungría, en Esterházy, se reunió con Joseph Haydn. Ulterior, Miranda în Ungaria s-a întâlnit cu Joseph Haydn. Y así siguió prosiguiendo su viaje por Italia, donde visitó diversas ciudades y escribió mucho en su diario sobre las obras de arte que iba conociendo, describiéndolas. Și putem continua tot așa în alte orașe din Italia și din alte zone, acolo unde a scris foarte mult și a citit extrem de mult de asemenea. Posteriormente se dirige a Grecia, donde está alrededor de 3 meses. Apoi merge de asemenea și în Grecia, unde va sta cam 3 luni. Y algo muy interesante de esos viajes es que no era como hoy en día, que uno se monta en el avión y sale de un lugar al destino final sin punto intermedio, ¿no? Și un aspect foarte interesant despre aceste călătorii ale lui Miranda, pentru că nu este vorba ca acum, cum poți să iei avionul și să călătorești în orice punct. Sino que cuando uno dice que parte de Italia a Grecia significa una larga travesía marítima, deteniéndose a veces en distintas islas, conociendo personalidades en el camino. Y por ejemplo, en uno de esos cambios de barco conoció a un escritor inglés llamado John Howard, que escribía sobre el estado de las prisiones en esa época. Cum spuneam, lucrul interesant este faptul că în aceste călătorii foarte lungi, el de asemenea trebuia să facă diverse opriri în diverse orașe pentru a schimba bărci și de asemenea a se odihni. Și în una dintre aceste ocazii s-a întâlnit cu un scriitor britanic care la acel moment scria despre situația închisorilor de la acea vreme. Y creo que es a partir de ese momento que él decide en cada lugar que visita ir a las prisiones. Și cred că începând cu acel moment, acela a fost momentul cheie în care el s-a decis să viziteze în orașele în care se va opri și închisorile. Porque trataba de tener un entendimiento general de la sociedad. Pentru că el dorea să-și facă o imagine generală despre cum arată societatea. Aunque muchas veces fue recibido en lugares de gran relevancia, pues como decir en palacios. Estuvo, por ejemplo, cuando estuvo en Dinamarca, estaba alojado en la embajada rusa, que era uno de los edificios que posteriormente es el palacio del rey llamado Amelienborg. Și asta deși el, în diverse ocazii în care el a participat la diverse întruniri în orașele europene, el a fost primit în clădiri cu ștaif. De exemplu, atunci când a fost în Danemarca, a fost primit în ambasada Rusiei din Danemarca, care acum figurează ca reședința regelui. También en muchas ocasiones estuvo en los lugares más sencillos, humildes y sin las, digamos, condiciones adecuadas para alojar a un viajero. Sobre todo cuando era invierno, cuando hacía un clima muy fuerte. Și totuși, pe lângă aceste locuri pe care le-a vizitat și în care s-a întrunit, de asemenea s-a alăturat și unor reuniuni în locuri simple și modeste, cu condiții poate chiar insalubre. Llegó a Constantinopla, donde estuvo alrededor de 6 semanas. A ajuns chiar și la Constantinopol, unde a stat cam 3-6 săptămâni. Y a partir de allí, atravesando el Mar Negro, llegó a Rusia. Și pe acolo, traversând Marea Neagră, a ajuns la Rusia. Conoció al general Potemkin. L-a cunoscut pe generalul Potemkin. Y este se hizo muy amigo de él y se lo llevó un viaje por toda Crimea. Cu care s-a împrietenit foarte puternic și au efectuat împreună o călătorie prin toată Crimea. Iban en la misma carreta. Mergeau în aceeași trăsură împreună. Y de regreso conoció a Catalina la Grande. Iar la întoarcere a avut onoarea să o cunoască pe împărăteasa Ecaterina cea Mare a Rusiei. En ese viaje, como les decía, porque era a caballo, en carreta o en barco, de lugar en lugar, estuvo en Kiev,
luego en Moscú y en San Petersburgo. În această călătorie, barcă și trăsuri, a putut să meargă de la Kiev la Moscova și San Petersburg. Y después de allí prosiguió su viaje a, que voy a tener que resumir porque me hacen señas que debo cortar. O să fac un mic rezumat pentru că mi se dau semne că trebuie să scurtez discursul. Siguió dar de su acolo- viaje a la parte que yo he estudiado más en detalle, que son los 6 meses en Escandinavia, pero que voy a tener que dejar para otra ocasión. Și de acolo, din Rusia, a plecat în peninsula Scandinavă. Porque en Escandinavia él está en Estocolmo, conoce al rey Gustavo III, La Stockholm îl cunoaște pe regele Gustav al III-lea. se hace muy amigo del mejor pintor de esa época del norte de Europa, que es Elias Martin. Se împrietenește foarte puternic cu pictorul foarte cunoscut din nord, de acolo, Elias Martin. También de Sergel, un escultor muy reconocido. De asemenea, se împrietenește și cu un sculptor foarte cunoscut. Y comparte con ellos durante su estadía en la capital sueca. Și în timpul șederii sale în capitala Suediei, face diverse călătorii și diverse întâlniri cu Recorre ese aceștia. país ampliamente, atraviesa y va a Noruega. Va traversa Suedia în diverse ocazii și va trece până și în Norvegia. Y de Noruega se dirige a Gotemburgo y de Gotemburgo hacia Copenhague. Și din Norvegia va merge în Copenhaga. En realidad primero fue a Karlskrona, que era una ciudad importante en el sur de Suecia, donde estaba el puerto naval, la base naval más importante de todo el norte de Europa, junto a la de San Petersburgo, que eran las dos, la de Kronstadt, que eran las dos más importantes. În sudul Suediei va face șederea în portul din sud, foarte important, poate următorul ca importanță după San Petersburg. Y sigue su viaje. Lo interesante es que Miranda a veces pasaba por un lugar y el lugar estaba en paz. Y 2 o 3 meses después se empezaba una guerra Ce en el este sitio. interesant este faptul că prin toate orașele prin care a trecut, poate la acel moment când el se afla acolo era pace, dar la câteva luni urma un conflict. O sea, esto es lo que dice que la historia hubiese sido otra si empezaba el viaje 2 meses después. Așa că poate că istoria ar fi fost altfel dacă călătoria ar fi început-o cu o lună sau două Y înainte. cuando él sale de Dinamarca, va para Holstein Gottorp y se reúne con el general que era el comandante máximo de los daneses, que se llama Landgrave de Hesse. Y un mes después se inicia una guerra entre Suecia y Dinamarca, y este general era el comandante de una de las dos tropas. Ca să înțelegeți, când a plecat din Suedia spre Danemarca, acolo s-a întâlnit cu unul dintre generalii foarte importanți, iar la 3 luni distanță a început un război între Suedia și Danemarca. Tiempo después que salió digamos, de Turquía y Rusia, se inició una guerra entre Rusia y Turquía. De asemenea, când a plecat de la Constantinopol la puține luni de distanță, s-a început războiul ruso-turc. Y en este largo viaje que tengo que resumir, Și în această călătorie de lungă durată pe care aș vrea să-i fac un rezumat, recorre Francia y sale de París 6 semanas antes de la toma de la Bastilla. ajunge în final în Franța și părăsește Parisul cu 6 săptămâni înainte de căderea Bastiliei. Y bueno, el documental nos va a mostrar un poco algunos de estos episodios. De altfel, documentarul pe care îl vom vedea va arăta Y câteva din otra aceste parte del episoade. relato lo dejaré para otra ocasión. Iar cealaltă parte o vom lăsa pentru următoarea ocazie. Pero yo diría que para redondear un poco lo que es esta historia interesante de este gran hombre, Dar ca să vă mai pun în vedere câteva lucruri interesante despre istoria acestui mare om, que llega en 1792 a Francia, care ajunge în anul 1792 în Franța, tratando de buscar apoyo para la gesta independentista de Hispanoamérica. încercând să caute sprijin pentru procesul de independență din America Latină. Y se reunió con generales, con personalidades, pero uno de ellos, que era el alcalde de la ciudad de París, lo invita a hacerse parte del ejército francés. Și acolo se întâlnește cu diferiți om politici și militari din Franța, printre care și cel care era la momentul acela primarul Parisului și un general foarte important, care îi propune să se alăture armatei franceze. Y una vez que participa en la Revolución Francesa, también tuvo la suerte de estar en una batalla muy importante, De asemenea, în timpul participării sale la Revoluția franceză a avut șansa de a participa la una dintre bătăliile cele mai importante que es ale la batalla de Revoluției, Valmy, care este bătălia de la Valmy, y que es reconocido por su participación en la Revolución Francesa
colocando su nombre en el arco del triunfo. Și de altfel, participarea lui Miranda este foarte recunoscută și s-au dat lauri pentru această participare, pe care le putem vedea prin numele său marcat pe Arcul de Triunf din Paris. Y este cuadro que está acá, que lo estamos inaugurando hoy, De altfel, tabloul pe care astăzi îl inaugurăm es una în acest moment, pintura de Francisco de Miranda, este pictura portretului lui Francisco de Miranda, del pintor Ruguet, al unui pictor, George numele său Ruguet. George Ruguet. Y está, digamos, el cuadro original está en el Palacio de Versalles, en el Salón de los Héroes. Iar acest portret se află în Palatul Versailles, pe holul eroilor. Luis Felipe, que fue el que ordenó hacer la pintura para ser colocada en el Palacio de Versalles, así como ordenaron otras pinturas de grandes generales que participaron en la Revolución Francesa, era hijo de un compañero general también de Miranda. Și de altfel, acesta este portretul lui Miranda, iar și de altfel și alți participanți la război, mari oameni care și-au adus aportul la acest război, de asemenea se află în portrete pe holul din Versailles. Y este compañero de Miranda murió en el año 93 en la guillotina. Și unul dintre aceste portrete este dedicat și unui coleg de-a lui Miranda, general foarte important, care a murit în urma ghilotinat. Y Miranda tuvo 2 veces en juicios, acusado en un caso acusado de una derrota porque sufrió el ejército francés, pero que se demostró su inocencia y fue liberado. De asemenea, un alt lucru de remarcat pentru viața lui Francisco de Miranda este faptul că a fost în 2 ocazii închis în închisoare. I s-au adus reproșuri în ceea ce privește lupta în care el a fost bănuit că ar fi trădat armata franceză, dar de fiecare dată în urma procesului i-a fost acordată nevinovăția. Eso fue en 1793 y luego en el 95 Asta s-a întâmplat în 1793, iar în anul 1795 cayó en desgracia con Robespierre a căzut în disgrația lui Robespierre y estuvo a punto de ir a la guillotina. și era și el pe punctul de a fi trimis la ghilotină. Pero pocos días antes cae Robespierre Însă norocul său a fost că câteva zile înainte Robespierre va fi y și el estos generales que ghilotinat, estaban va presos putea, fueron liberados. iar toți acei generali care au fost arestați, acuzați de trădare, au fost eliberați. O sea, prácticamente se escapó de la muerte 2 veces. Așa că practic a scăpat Se ca prin escapó de la urechile guillotina acului de 2 două veces. ori, a scăpat de ghilotină în 2 ocazii. Y 2 años después, ante otra situación de conflicto que había, decide irse a Londres. De asemenea, 2 ani mai târziu, el rămâne în Franța chiar și după acel moment, însă 2 ani mai târziu, din cauza unor alte acuzații, decide să părăsească Parisul și să se îndrepte spre Londra. Bueno, ya tengo la seña final, que debo culminar. Acum am semnul final din partea societății mele că trebuie să termin. La otra parte que se refiere a la participación en el proceso independentista de América lo conectamos con el 19 de abril. Astfel că mă opresc De aici, 1810. iar despre cealaltă parte, a doua parte a videoclipului, vom vorbi pe 28 aprilie, ocazie cu care vom vorbi despre independența și procesul care s-a făcut pentru obținerea independenței, proces la care a participat foarte puternic și Francisco de Miranda. Y bueno, finalmente quiero expresar que es gracias al presidente Chávez y al presidente Maduro que se le ha dado en las últimas 2 décadas mucho más importancia a nuestra historia y a nuestros grandes héroes. Și de asemenea vreau să închei spunând că îi datorăm foarte mult președintelui Hugo Chavez și președintelui Nicolás Maduro faptului că acest erou, Francisco de Miranda,